Astrologia lunii august 2024. Frustrare, mașinațiune și smulgerea capetelor. Astrologia lunii august 2024 este un vârtej de evenimente după un iulie stresant. Pe măsură ce tranziția se realizează, este esențial să facem o pauză și să reflectăm asupra semnificației lucrurilor. Această pauză este o ocazie valoroasă de a aprofunda sensul acestor evenimente tumultuoase. Este momentul să faceți un pas înapoi, să reevaluați și să vedeți lucrurile mai rațional. Amintiți-vă, siguranța și bunăstarea dumneavoastră psihologică sunt primordiale. Această analiză este un instrument puternic pentru a le menține și a prelua controlul asupra vieții dumneavoastră. Voi explora modul în care evenimentele se pot desfășura sub influența astrologiei. Veți avea o idee mai clară despre cum să evitați pe cât de mult posibil pașii greșiți. De asemenea, voi discuta în final despre un studiu de caz din SUA cu explicații adecvate. Astrologia lunii august 2024. Și ce puteți face în legătură cu asta? Astrologia din august 2024 este o nebunie în lipsa unui cuvânt mai bun. Dacă nu v-ați învățat lecția în iulie, acum este momentul să o faceți. O bună parte dintre dumneavoastră s-ar putea să nu se poată retrage în carapace. Și asta din cauza aurei de foc, între ghilimele, pe care unii dintre dumneavoastră o aveți. Și asta e ok. Mulți dintre dumneavoastră îl aveți pe Marte în poziții dăunătoare sau în relație cu alte planete. Cum ar fi Marte în balanță și simțiți că vă luptați cu un sistem incorect. Sau poate Marte face de asemenea aspecte cu așa numitele planete malefice, cum ar fi Uranus, Saturn, Neptun sau Pluto, dar și Venus. Deși Venus nu este o planetă din categoria așa numitelor planete malefice. Aceste poziționări fac viața suficient de provocatoare pentru a fi înțeleasă de întregul și trăită pe deplin. Nu spun să evitați lucrurile în august, însă nu este momentul păcii și reconcilierii. Așadar, nu este benefic să stabiliți acorduri și să aduceți oamenii împreună în barca dumneavoastră. Nu este benefic pentru concursuri de celebrități, de popularitate și nici denumirea unui secund într-o firmă. Planetele precum Venus și Jupiter se angajează într-o luptă cosmică cu Marte și Saturn. Aceste bătălii vor începe la jumătatea lunii august și vor culmina la sfârșit. Este crucial să ne amintim că sfârșitul lunii august este un moment pentru relaxare, nu pentru planificare. Acest sfat este valabil mai ales odată cu debutul lui Mercur retrograd în Leu pe 6 august 2024. Așadar, lăsați acest ghid să vă conducă în direcția corectă. Puncte cheie astrologice din august 2024. Retrospectiva lunii noi în Leu. Am avut o lună nouă în Leu la 12 grade. Pentru cei cu planete în acele grade în case ale sănătății, este posibil să fie experimentat deficiențe fizice. Dar poate unii dintre dumneavoastră au intrat într-o fază de curățare pentru cei care au planete în casa a 8-a și aveți o dependență de care încercați să scăpați. Amintiți-vă că lunile noi sunt un început excelent pentru a scăpa de tot felul de lucruri. Poate fi vorba doar de conștientizarea unei dependențe, dar ar fi mai bine să o faceți la câteva zile după luna nouă. Luna trebuie să-și mărească energia pentru a fructifica. În mod similar, oamenii care au planete în casele a 6-a și a 10-a sau au aspecte cu patronul acelor două case în acele grade, ar putea să fie experimentat probleme în realizarea unei rutine, la locul de muncă. De asemenea, sunt afectați cei cu Midheaven sau Imum Coel în 12 grade Leu. Cei care au implicat axa anterior menționată au avut cel mai semnificativ impact. Am un exemplu concret chiar în fața dumneavoastră. Cu câteva luni în urmă, o persoană a simțit pe deplin efectul lunii pline, dincolo de avertismentele din acea zi. Dar stelele au avut propriul plan și o mașină aproape că a lovit-o pe persoana respectivă. Un coleg a luat-o de mână. Nu a fost atentă în timp ce vorbea cu colega ei, așa că a fost o situație de viață sau de moarte. Acum să continuăm cu tranzitele astrologice. Testul organizării în condiții stresante, cu comenzi greșite, piese lipsă, suprastimulare vor fi doar câteva dintre subtemele lui Mercur retrograd. Sau, dacă ați început o poziție de conducere în ultimele săptămâni, anumite lucruri vor reapărea. Eligibilitatea și integritatea cuiva trebuie să treacă testul timpului. De asemenea, persoanele vizate sunt cele care semnează și deschid contracte legate de posturi de coafură și vedete sau care așteaptă să urce pe scara ierarhică sau într-o funcție care presupune o legătură cu politica, chiar dacă doar tangențial. Așadar, acum Mercur va retrograd din Fecioară înapoi în Leu, în mijlocul lunii august, pe 15. Această planetă este în plină mișcare retrogradă până pe 29 august 2024. Iar dacă ați ajuns prin mijloace nefericite, să zicem într-un post de conducere, gunoiul ascuns sub preș va fi vizibil de la o poștă. Conjuncția Marte-Jupiter. Pe 14 august 2024, Marte se va alătura lui Jupiter în Gemeni la 16 grade, 40 secunde. Marte, în combinație cu Jupiter, va fi potrivit pentru unele activități. Dacă acționați într-un mod spiritual, neorganizat și neortodox, faceți prelegeri pastorale și activitățile de misiune vor fi bine aspectate, dar cu puțină precauție, desigur. Marte și Jupiter lasă loc unei pasiuni prea mari și ar putea fi considerate prea îndrăznețe de la un punct încolo.
cu luna opusă conjuncției Marte-Jupiter, este o construcție diferită. Luna s-a opus puțin mai devreme, în dimineața zilei de 14 august 2024 și va da senzația că s-a ajuns la fundul sacului, mai ales pentru cei cu probleme psihice, în special pentru cei cu plasamente dificile la 16 grade în casa 3. În această casă, problemele emoționale sunt localizate mai ales atunci când se fac aspecte cu patronii casei. Cu toate acestea, având în vedere că Jupiter este dăunător în Gemeni, unirea lui Marte poate aduce beneficii sporturilor, precum aruncarea săgeților. Acum, dacă Marte-Jupiter lovește, să zicem, o altă planetă din casa a 8-a sau a 12-a, mai ales pentru persoanele cu probleme de ochi, nu este momentul să conducă. De asemenea, evitați orice operație care implică cauterizare, în special pe zona orele, mâini și șolduri, din cauza axei Gemeni-Săgetător implicată. Evitați provocările în trafic, nu va duce la nimic bun. Staționarea lui Mercur, persoanele cu soarele în balanță și vărsătorul la 21 de grade vor simți efectul planetei în data de 29 august 2024, sau persoanele cu soarele în semn în gradul anterior menționat și care este afectată de o altă planetă, în special Marte sau Uranus, în harta natală. Oamenii care beneficiază de acest aspect direct vor fi cei cu soarele în recepție reciprocă cu o altă planetă. De exemplu, soarele în balanță și Saturn în Leu sau soarele în vărsător și Uranus în Leu. Din 23 august până pe 28 august 2024, soarele este în recepție reciprocă cu Mercur. Acest interval este singurul interval când este benefic formarea de alianțe și formarea de partide. Dar este esențial să menționăm că planetele nu fac aspecte una cu cealaltă în niciun fel. De aceea, dacă ar fi să alegem, doar ziua de 23 ar beneficia scopurilor menționate anterior. În schimb, aspectul planetar de dinainte de această perioadă este destul de dificil. Venus pătrat cu Marte și Jupiter pătrat cu Saturn, când va avea loc Convenția Democrată din Statele Unite. De asemenea, Mercur face un pătrat cu Uranus, iar Venus va face opoziție cu Saturn. Deci, având în vedere că Mercur este și retrograd, aceasta ar putea fi cea mai proastă perioadă pentru desemnarea cuiva. Confuzia, înjunghierea în spate și opoziția ar putea fi temele centrale atunci. Ar putea fi chiar lupte între membrii convenției. În ceea ce privește pacea în Ucraina, ar putea fi un impas temporar sau ceva de genul acesta, dar nimic semnificativ luna aceasta, deoarece Venus este încă în Fecioară până în septembrie. Așadar, chiar dacă să spunem sunt de acord temporar cu un impas sau pace, se va crea mai multă diviziune în comunicarea între părțile implicate și va fi rău pentru membrii alianței.